Dragi prieteni, bună seara! La microfon Lidia Crișan și împreună cu pastorul Ioan Bușan și Daniel Bușan vă prezentăm emisiunea în limba română, Un prieten pentru sufletul dumneavoastră, aici pe 6EBA 95.3 FM Old Radio. Pentru început să ascultăm melodia Iubirea, interpretată de Ligia Bodea. Și-a arătat pentru a ne scoate din păcat. Ai fost cuprins și tu și eu în ea, adus și vina ta și vina mea. Iubirea ea și-a arătat pentru a ne scoate din păcat. Ai fost cuprins și tu și eu în ea, adus și vina mea. Și-a arătat pentru a ne scoate din păcat. Ai fost cuprins și tu și eu în ea, adus și vina mea și vina ta. Iubirea ea și-a arătat pentru a ne scoate din păcat. Ai fost cuprins și tu și eu în ea, adus și vina mea. Grea apăsarea faptelor, singurul ce poate aduce pace, liniște în suflet este mielul sfânt, Iisus Hristos. Iubirea El și-a arătat pentru a ne scoate din păcat. Ai fost cuprins și tu și eu în ea, adus și vina mea și vina ta. Iubirea El și-a arătat pentru a ne scoate din păcat. Ai fost cuprins și tu și eu în ea, adus și vina mea. Ei te mai cheamă și astăzi, chiar așa păcătos cum ești. Poate crezi că n-ai iertare și păcatul ți-e prea mare. Te primește dacă te căiești. Iubirea El și-a arătat pentru a ne scoate din păcat. Ai fost cuprins și tu și eu în ea, adus și vina mea și vina ta. Iubirea ea și-a arătat pentru a ne scoate. Dragi prieteni ai emisiunii noastre, vă reamintim că suntem împreună la emisiunea creștină Un prieten pentru sufletul dumneavoastră. Mesajul din seara aceasta are ca temă centrală dragostea lui Dumnezeu. Apostolul Pavel ne dă cea mai perfectă definiție a dragostei la 1 Corinteni 13, de la versetul 4 la 8. Dragostea este îndelung răbdătoare, plină de bunătate, nu pismuiește, nu se laudă, nu se umflă de mândrie, nu se poartă necuvincios, nu caută folosul său, nu se mânie, nu se gândește la rău, nu se bucură de nelegiuire, ci se bucură de adevăr. Ea acoperă totul, crede totul, nădăjduiește totul, suferă totul. Dragostea nu va pieri niciodată.
Poate că ați observat că dragostea este o persoană, nu o emoție sau doar un sentiment, pentru că o emoție nu este îndelung răbdătoare și toate celelalte caracteristici. Apostolul Ioan ne spune că Dumnezeu este dragoste și El și-a arătat dragostea atunci când a ales să vină în lumea noastră în persoana Domnului Iisus ca să-și dea viața sa curată, perfectă, pentru ca să ne salveze din mucirla de păcat în care eram. Dar ce ne-ar putea motiva să-L iubim pe Dumnezeu pentru ceea ce este El, pentru ceea ce face El și pentru că așa ne poruncește Scriptura? Vom afla în minutele următoare, după ce mai întâi ascultăm grupul Gloria cu melodia Te iubesc. Marcu 12, de la versetul 28, spune așa: unul din cărturari, care îi auzise vorbind, fiindcă știa că Iisus răspunsese bine saducheilor, a venit la el și l-a întrebat: care este cea dintâi dintre toate poruncile? Iisus i-a răspuns: cea dintâi este aceasta: ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul nostru este unul singur Domn, și să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu tot cugetul tău și cu toată puterea ta. În această seară încercăm să înțelegem câteva motive pentru ceea ce înseamnă dragostea cu care îi suntem datori lui Dumnezeu. Încercăm să înțelegem astăzi ce înseamnă să fii matur în dragostea pentru Dumnezeu. Și ca să pot să fiu matur în dragostea pentru Dumnezeu,
În dragostea pentru El să ajung să fiu desăvârșit, trebuie să știu mai întâi că îl iubesc pentru ceea ce este El. Primul motiv pentru care sunt chemat să-L iubesc pe Dumnezeu este pentru ceea ce este El. Sigur, ca și oameni, mai întâi ne place să-L iubim pe Dumnezeu pentru lucrurile pe care le face. Și acesta este un motiv. Dar darul nu poate fi mai important ca acela care dă, ca și dătătorul. De aceea trebuie să fim foarte atenți că atunci când ne focalizăm pe dar, pe binecuvântarea pe care Dumnezeu o dă, putem să-L punem în umbră pe acela care dă darul. Îl iubesc pe Dumnezeu din pricina atributelor Lui. Îl iubesc din pricina ceea ce este El. Am citit zilele trecute câteva lucruri care se spuneau despre o fată specială. O fată foarte bogată care a ajuns la 40 și ceva de ani și nu s-a căsătorit, doar pentru că nu era sigură că pretendenții nu erau mai interesați de milioanele pe care le avea decât de ceea ce era ea însăși. Doar pentru faptul că nu era sigură că aceia care au venit să-i ceară mâna nu apreciau pe ea, ci bogăția pe care o avea, de aceea a preferat să rămână singură până la vârsta aceasta. Dumnezeu vrea să-L iubim, nu pentru ceea ce ne dă, în primul rând, ci pentru ceea ce este El. Dumnezeu așteaptă ca fiecare dintre noi să ajungem să-L cunoaștem, să-i vedem inima, să-i vedem felul în care se apropie de noi și să spunem da, pentru ceea ce este în El însuși, îmi place, îl iubesc. Cred că asta se întâmplă atunci când ne uităm la Dumnezeu prin comparație cu cel rău, cu Satan. Dacă ne uităm în Sfânta Scriptură, vedem că Sfânta Scriptură îl prezintă pe Dumnezeu ca fiind dragoste, ca fiind unul care iubește, ca fiind adevăr, ca fiind acela care creează unitatea și armonia, ca fiind acela care creează. În contrast cu el, diavolul este cel care seamănă ură, este acela care creează dezbinare, haos, distrugere. Și când mă uit și înțeleg lucrurile acestea, stau și mă întreb, pe cine să iubesc? Ce îmi spune inima? De cine ar trebui să mă îndrăgostesc? Cu siguranță că inima mea se leagă de acela care este dragoste și adevăr și unitate, de acela care este armonie. Îl iubesc din pricina atributelor Lui, îl iubesc din pricina bucuriei pe care o simt în prezența Lui. Atunci când iubești, dorești să fii în prezența aceluia pe care îl iubești. Aduceți-vă aminte de vremea în care fiecare dintre dumneavoastră ați fost îndrăgostiți. Urma să vă căsătoriți. Ne bucuram atunci de fiecare moment petrecut împreună cu acela care era alesul sau aleasa inimii noastre. Făceam tot ce se putea face ca să fim pe plac aceluia, în prezența căruia ne plăcea să stăm. Și cred că fiecare dintre noi am putea să spunem lucruri despre felul în care prezența celuilalt ne copleșea ființa. Pentru că atunci când iubești pe cineva, iubești prezența Lui. Cine îl cunoaște pe Dumnezeu, îl iubește. Și cine îl iubește, se străduiește să-i fie pe plac. Cine are poruncile mele și le păzește, acela mă iubește. Suntem chemați să-L iubim pe Dumnezeu pentru ceea ce este El. Și ca să știm ceea ce este El, trebuie să-L cunoaștem. Și ca să-L cunoaștem,
trebuie să petrecem mai mult timp cu El. Doamne, înțelepțește-ne și în direcția asta. În al doilea rând, îl iubim pe Dumnezeu și suntem chemați să-L iubim pe Dumnezeu pentru ceea ce face El, după ce îl cunosc și îl iubesc pentru ceea ce este. Pot să-L iubesc în mod corect și pentru ceea ce face pentru mine. Îl iubesc pentru toate frumusețile pe care le-a făcut pentru mine. Costache Ioanid a scris o poezie care mi-a plăcut și îmi place tare mult și îngăduiți-mi să spicuiesc câteva versuri din această poezie care se intitulează Pentru cine? Pe cărările răzlețe dintre zâmbet și suspine, ți se pune o întrebare, pentru cine? Spune, pentru cine oare e atâta frumusețe, e atâta gingășie într-o floare? Pentru cine s-ar desprinde din broboada de zăpadă ghiocelul în april, dacă n-ar fi ochi să-l vadă? Dacă totul inutil, omule cu mintea plină, du-te o clipă în grădină, treci prin văile înflorite și te uită la sulfină, la bujori, la mărgărite, la conduri, la inimioare, la gheghina din cărare, la năframa de mătase, ce ne-o dăruie ciclama. Lasă-te să te desfete, ochii adânci de violete, clopoțeii cu 3 cupe și narcisele trompete. Și ia seama, dacă inima-ți rămâne ca un bulgăr, ca o piatră, ca un bolovan în vatră, leapă-o, zdrobește-o în cioburi, sparge-o pe ilău cu dalta și apleacă-te în rugă să ceri alta. Suntem chemați, dragii mei, să-L iubim pe Domnul pentru tot ceea ce a făcut pentru noi. Îl iubim pentru toată frumusețea naturii pe care o lăsăm să treacă pe lângă noi și uităm să-L vedem pe Dumnezeu. În tot ceea ce înseamnă lucrurile este atât de comune. Îl iubim pe Dumnezeu pentru planul Lui făcut pentru noi, ca să devenim asemenea Lui. În Romani 8:28, apostolul vorbește despre felul în care toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce îl iubesc pe Dumnezeu, acelora care sunt chemați după planul Său. Se cade, se așteaptă, se cere să-L iubim pentru planul pe care l-a făcut, pentru planul acesta minunat pe care nu-l înțelegem întotdeauna, pentru credincioșia cu care știe să combine absolut toate lucrurile în viețile noastre ca să-și împlinească planul, pentru toate binecuvântările pe care ni le dă. Îl iubim pe Dumnezeu pentru iertarea și mântuirea pe care ne-a oferit-o în Domnul Iisus Hristos. Îl iubim pentru că El ne-a iubit mai întâi. În Luca, la capitolul 7, se vorbește despre pildula celor 2 datornici, care ne aduce aminte că acela căruia îi se iartă mult, iubește mult. Și nu putem să nu ne întrebăm în această seară, cât a iubit Domnul și cât a iertat Domnul în viața noastră. Este așa important să înțelegem, să realizăm lucrul acesta. Iubește acela care înțelege din ce a fost eliberat, acela care înțelege de unde a fost scos. Iubește mult acela care înțelege că i s-a iertat mult. Atunci când inima este nouă, atunci când inima de piatră este transformată într-o inimă de carne, atunci putem să cântăm o cântare care este așa dragă sufletului meu. Te iubesc, Iisuse, știu că ești al meu. A lumii plăcere nu mai doresc eu. Ca să pot să cânți această cântare la modul la care ea să fie autentică și să fie glasul inimii, trebuie să-L cunoști pe Domnul. Trebuie să-i înțelegi inima. Porunca cea mai mare este să-L iubim pe Domnul, Dumnezeul nostru. Să-L iubim mai întâi de toate pentru ceea ce este El. Și este așa important să înțelegem ceea ce este El. Ca să înțelegem ceea ce este El, trebuie să petrecem timp cu El.
Și când îl cunoaștem, îl iubim și abia după aceea îl iubim corect pentru ceea ce face el. Îl iubim pentru toate frumusețile făcute pentru noi, pentru planul pe care îl are ca să devenim asemenea Fiului Lui, pentru iertarea și mântuirea care ne-a dat-o, pentru toate binecuvântările. În al treilea rând, îl iubim pe Domnul, pentru că așa ne spune Scriptura. Îl iubim pentru că a-L iubi pe Domnul Dumnezeu este o poruncă, este un imperativ, este ceva ce trebuie respectat. Problema care apare este că fiecare om își face propriile standarde după care încearcă să-L iubească pe Dumnezeu. Ori ni se spune limpede că dragostea reală, dragostea corectă față de Dumnezeu este una nu oricum. Nu-L iubim pe Dumnezeu așa cum ni se pare nouă că este bine, îl iubim pe Dumnezeu așa cum ne învață Scriptura, așa cum ne învață El. Și în Marcu 12:30 ni se aduce aminte că acela care îl iubește pe Dumnezeu pentru ceea ce este și pentru ceea ce face, trebuie să-L iubească cu toată inima. Să-mi iubesc Dumnezeul cu toată inima înseamnă să o fac pentru că sunt atras de El, pentru că dragostea este ceva ce are în ea o forță de atracție. Să-L iubesc pe Domnul cu toată inima înseamnă că îl iubesc și sunt cu atât mai atras cu cât îl cunosc mai mult. Să-L iubesc pe Domnul Dumnezeu cu tot sufletul meu înseamnă să-L iubesc cu tot ceea ce sunt în lăuntru meu. Sufletul este prezentat, este descris ca fiind cuantificarea a tot ceea ce înseamnă sentimentele noastre, voința noastră și intelectul nostru. Și când cuvântul spune să-L iubesc pe Domnul cu tot sufletul meu, de fapt, sunt chemat să-L iubesc cu toată voința mea. Peste tot în cuvântul pe care l-am citit, dragostea la care suntem chemați este dragostea agape. Este dragostea aceea care are în spatele ei acțiunea. Este dragostea care se dăruiește. Este aceea acțiune care nu se poate împlini fără voință. Să-L iubesc pe Domnul cu tot sufletul meu înseamnă că voința mea este pusă în mișcare. Chiar și când nu înțeleg și nu-mi place, eu tot iubesc. Pentru că voința mea este supusă voinței Lui. Să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima, cu tot sufletul tău și cu tot cugetul tău. În original, aici, înțelesul este cu toată mintea ta. Îl iubesc cu toată mintea când las mintea mea, gândurile mele să fie îmbibate de El, când îl port pe Domnul în inima mea de dimineața până seara și de seara până dimineața. De aceea, spune psalmistul atât de frumos, cuget la legea Lui zi și noapte. De aceea strâng cuvântul Tău în inima mea, în mintea mea, ca să nu păcătuiesc împotriva Ta. Atunci când cugetul, atunci când mintea mea este îmbibată de El și de voia Lui, atunci pot să-L iubesc în termenii Lui. Și îl iubesc pe El cu toată puterea mea. Am stat și m-am întrebat, ce vrea să spună Domnul Iisus atunci când ne spune că Domnul trebuie să-L iubim cu toată puterea noastră? Știm că suportul puterii noastre, al energiei noastre, stă în trupul nostru. Și referirea este aici la a-L iubi pe Domnul Dumnezeu cu tot ceea ce înseamnă puterea trupului nostru. La 1 Corinteni 6:19 ni se spune, nu știți că trupurile voastre sunt temple ale Duhului Sfânt? Dacă trupul este templu al Duhului Sfânt și dacă eu trebuie să-L iubesc pe Domnul Dumnezeul meu cu toată puterea care îmi vine din trupul acesta, atunci mi se aduce aminte că sunt responsabil pentru ceea ce înseamnă sănătatea trupului meu. N-am voie să fac orice vreau cu trupul meu. Sunt responsabil pentru ca trupul meu să fie sănătos și să aibă putere.
Sunt responsabil pentru ca trupul acesta pe care Domnul mi l-a dat să fie suport pentru puterea mea, să fie un trup sfânt. Sunt responsabil pentru curăția trupului meu, pentru ca puterea care vine din trupul meu să fie una cu care să pot să-L iubesc pe Dumnezeu. Cum l-a iubit pe Dumnezeu până acum? Suntem chemați la o viață de desăvârșire. Voi fiți dar desăvârșiți după cum Tatăl vostru cel ceresc este desăvârșit. Cum este dragostea mea pentru Dumnezeu? De ce îl iubesc pe Dumnezeu? Cât de mult îl iubesc pe Dumnezeu? Duhul Sfânt ne aduce în aminte în această seară și ne spune că trebuie să-L iubim pentru ceea ce este El, pentru ceea ce face în viețile noastre, pentru tot planul Lui. Și nu-L iubim cum ni se pare nouă că este bine. Trebuie să-L iubim cu toată inima, cu tot sufletul, cu tot cugetul și cu toată puterea noastră. În Iacov, capitolul 4, de la versetul 4 la versetul 7, se aduce aminte că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu gelos. Este un Dumnezeu care ne iubește și așteaptă să-L iubim. Și vrea dragostea noastră în întregime. Vrea inima noastră toată. Porunca cea mai mare este să ne iubim Stăpânul, să-L iubim pe Domnul Dumnezeul nostru. În această seară ni se aduce aminte că nu putem să o facem oricum. Nu putem să o facem în termeni în care avem noi impresia că Dumnezeu este mulțumit cu felul în care îi dăm din timpul nostru, din ceea ce avem, din ceea ce suntem. Avem un Dumnezeu care este un Dumnezeu gelos și ne vrea pentru El cu tot ceea ce suntem, cu tot cugetul, cu tot sufletul, cu toată inima și cu toată puterea noastră. Stimați ascultători, mulțumim pentru atenția acordată și nădăjduim să ne întâlnim vinerea viitoare la aceeași oră. Dacă doriți să ne contactați, o puteți face la telefonul 042 065 4001. Încheiem programul cu melodia O creștem iubirea, interpretată de Vali Pentea. La revedere și o seară binecuvântată în continuare. Crește-mi iubirea în inima mea. Iisuse, Iisuse, mereu te-aș ruga, îmi umple cu dorul pe care-l aștept și ochii și glasul și inima-mi piept, îmi umple cu dorul pe care-l aștept și ochii și glasul și inima-mi piept. O crește-mi iubirea, Iisuse iubit, să fiu de-a ei haruri mereu copleșit, să-mi intre în suflet ca val după val, ca râul ce crește și dă peste mal, să-mi intre în suflet peste mal. O crește-mi iubirea,
iubite Iisus, în starea și harul în care m-ai pus, să port pretutindeni belșugul de har și-a ei revărsat